Bună, draga mea! Sunt Luna Ala! Iunie pentru Scorpion se va dovedi a fi o lună puțin mai mofturoasă, dar nu lăsa asta să te sperie. Practic, te așteaptă surprize și treburi plăcute. Mulți vor putea să cunoască oameni interesanți, să călătorească și să învețe ceva. Se vor deschide uși pentru a explora lucruri noi și neobișnuite. Pentru majoritatea scorpionilor, luna iunie va fi asociată cu partea financiară a parteneriatelor. Și în acest sens, mulți reprezentanței semnului zodiacal vor trebui să caute noi modalități de creștere a veniturilor și tactici pentru o repartizare corectă a fondurilor. În plus, unii vor trebui să investească în eliminarea consecințelor greșelilor făcute și a problemelor vechi, aceste tendințe fiind de deosebită de relevante pentru prima decadă. Între timp, a doua jumătate a lunii iunie pentru Scorpion poate merge mult mai armonios și mai constructiv. Acum, Jupiter, care este responsabil pentru succes și noroc, s-a instalat ferm în sectorul profesional al astrogramei tale natale, prefigurând o serie de schimbări diverse în carieră și afaceri. Și aceasta este o veste grozavă pentru scorpionii nesiguri, neexperimentați, necunoscători și aflați în căutarea unui loc de muncă. Principalul lucru este să faci primul pas, pentru că astrele te vor susține cu siguranță. Dragoste. Mulți scorpioni vor căuta să-și îmbunătățească relația personală cu a doua jumătate. Ai nevoie de timp pentru a fi singură și a-ți aranja sentimentele și gândurile, precum și pentru a-ți cerceta sufletul. În orice caz, nu te grăbi să tragi concluzii. Acum nu este cel mai bun moment pentru asta. În iunie vei fi înclinată să dramatizezi totul. Nu te poți consuma degeaba, nu vei avea motive serioase de gelozie. Din păcate, nu trebuie să te aștepți la povești romantice fabuloase în iunie. La sfârșitul primei decade a lunii, vei deveni mai sociabilă și mai deschisă către noi cunoștințe. Profită de ocazie pentru a te împăca cu cineva apropiat. Luna este bună pentru a primi invitații la tot felul de petreceri. Datorită farmecului tău, poți familiariza cu ușurință cu persoana care se îngrijește de tine. Desigur, este puțin probabil ca cunoștințele să se încheie într-o poveste de dragoste, dar totuși vei putea să te distrezi bine. Sănătatea. În iunie, scorpionii vor fi într-o formă fizică bună. Trebuie să ai grijă de prevenirea bolilor și să-ți întărești sistemul imunitar. Ai grijă de sistemul tău respirator. Dacă tot răcești, atunci cheamă imediat un medic, automedicația nu te va ajuta acum. Atenție la hipotermie, mai ales când înoți în iazuri. Toată luna trebuie să-ți protejezi rinichii, deoarece riscul de infecții va crește. Bolile cronice vechi se pot face simțite și după hipotermie. Trebuie să te gândești să faci sport. Iunie este un moment minunat pentru a începe antrenamentul. Alege o modalitate de activitate fizică care este convenabilă pentru tine. Poate fi alergare, înot, mers pe jos, ciclism și multe altele. Înainte de a merge la culcare, efectuează o procedură de curățare, bea ceai liniștitor, ventilează camera, ascultă muzică relaxantă, fă o baie cu uleiuri esențiale. Banii. Oricât de mult visează scorpionii să se relaxeze la începutul verii, ei vor trebui să-și suflece mânecile și să muncească. Deja în primele zile ale lunii iunie, va trebui să te gândești la planuri și să-ți notezi acțiunile viitoare. Dacă dai dovadă de creativitate, poți realiza multe, mai ales în a doua decadă a lunii. Încearcă să nu te implici în conflicte cu colegii, altfel este plin de amenzi. În primele două săptămâni ale lunii vei putea încheia cu ușurință un contract sau acord important și vei putea găsi și investitori. Comunicarea va fi punctul tău forte. Mulți reprezentanți ai zodiei vor reuși în sfârșit să obțină o promovare, dar nu crede că acest lucru va fi ușor. Partea materială trebuie corectată. Gândește-te la ce cheltuiești banii. Poate că o parte din cheltuielile tale sunt complet nejustificate. Zilele în care norocul va bate la ușa ta sunt afișate pe ecran.
La revedere, draga mea! Nu uita că în fiecare zi îți dăruiesc o previziune și o etalare de tarot. Te aștept!